Intri în bucătărie, te oprești, stai o clipă în prag și știi că ai venit să faci ceva, dar nu mai știi ce anume. Stai acolo, în tăcere, cu mâna pe tocul ușii. Cauți. Nimic. Te întorci în sufragerie și în secunda în care te așezi pe scaun, îți amintești. Voiai să iei ochelarii, sau să închizi aragazul, sau să iei telefonul. Dacă ți s-a întâmplat asta, poate ieri, poate săptămâna trecută, poate chiar azi dimineață, nu ești singur. Și cel mai important lucru pe care trebuie să-l știi de la început, nu este neapărat un semn că ceva nu merge bine cu memoria ta. Există o explicație, una pe care neurologii au studiat-o ani de zile. Și există ceva simplu pe care îl poți face în fiecare dimineață, chiar înainte de cafeaua ta, care poate face o diferență reală în felul în care creierul tău funcționează de-a lungul zilei. Dacă urmărești acest canal de pe televizor și îți place ce găsești aici, un abonament și un share la această emisiune ne ajută enorm să creștem și să aducem mai mulți oameni în comunitatea noastră. E un gest simplu, dar contează mult pentru viitorul acestui canal. Hai să începem cu întrebarea care probabil îți stă în minte acum. De ce se întâmplă asta? De ce intri într-o cameră și uiți de ce ai intrat? Multă lume crede că răspunsul este simplu. Vârsta. Am îmbătrânit, mi se slăbește memoria. Dar cercetătorii de la Universitatea Notre Dame din Statele Unite au descoperit ceva cu totul neașteptat. Ei au creat medii virtuale în care participanți de diferite vârste se deplasau prin camere și trebuiau să-și amintească anumite obiecte. Și au găsit că uitarea nu apărea pentru că oamenii parcurgeau o distanță lungă. Apărea exact în momentul în care treceau printr-o ușă, printr-un prag. Efectul a primit chiar și un nume, Doorway Effect, sau în română, efectul pragului. Creierul tău, fără ca tu să-i ceri asta, împarte experiența ta în capitole. La fel cum o carte are capitole, creierul tău are episoade. Fiecare cameră, fiecare context nou, reprezintă un episod nou. Și când treci dintr-o cameră în alta, creierul face ceva automat, ceva pe care nu-l controlezi. Șterge sau pune pe pauză informațiile din episodul anterior, pentru că le consideră mai puțin relevante în noul context. Este, dacă vrei, un mecanism de economisire. Creierul nu poate ține tot în prim plan, în același timp, și atunci face alegeri automate. Problema nu este că memoria ta nu funcționează. Problema este că mintea ta era deja ocupată cu altceva când ai traversat acel prag. Studiile arată că efectul pragului apare mult mai puternic atunci când atenția este împărțită, când te gândești la mai multe lucruri simultan. Și după 60 de ani, creierul devine puțin mai sensibil la aceste tranziții, pentru că viteza de procesare se modifică natural odată cu vârsta. Nu este o boală, este o caracteristică a modului în care funcționează mintea umană la orice vârstă. Dar după 60 devine mai vizibilă. Există totuși ceva pe care îl poți face și ajungem la asta imediat. Dar mai întâi vreau să-ți povestesc despre un om pe care poate nu l-ai auzit niciodată. Maestrul Muyu Chun este un practician chinez de Qigong și arte marțiale interne, cu peste 70 de ani de viață și o experiență acumulată din copilărie, alături de maestri legendari ai Wushu-ului tradițional. El a fondat în 2005 Asociația Tradițiilor și Culturii Chineze și a ținut seminarii în toată Europa, inclusiv în Germania, în 2023, aducând cu el o filosofie simplă, care nu sună deloc ca o conferință medicală. Muyu Chun spune, cu o claritate dezarmantă, mintea și corpul nu sunt două lucruri separate. Sunt același lucru, văzut din unghiuri diferite. Și mai spune ceva care mi s-a părut deosebit de important pentru subiectul nostru de astăzi. În tradiția chineză pe care o practică el, dimineața nu este tratată ca un simplu început de zi. Dimineața este tratată ca o tranziție, cea mai importantă tranziție din cele 24 de ore. Trecerea de la somn la veche este văzută ca o trecere de la un tip de conștiință la altul, iar modul în care faci această trecere influențează tot ce urmează. Și acum, dacă te gândești la ce am vorbit mai devreme, la efectul pragului, la felul în care creierul segmentează realitatea în episoade, îți dai seama că există o legătură surprinzătoare.
Fiecare dimineață este ea însăși un prag, unul uriaș. Treci dintr-o stare în alta. Și cum traversezi acel prag influențează cât de bine funcționează atenția ta și memoria ta de-a lungul întregii zile. Acum vreau să-ți propun ceva simplu, nu o lecție, nu o prezentare, o experiență pe care o putem face împreună, chiar acum, dacă ești confortabil și dacă nu simți nicio durere sau disconfort. Dacă poți, stai ușor, fie pe un scaun cu spatele drept, fie în picioare. Nu contează exact cum, atâta timp cât ești confortabil. Închide ochii ușor sau lasă privirea să se odihnească undeva în față, fără să te concentrezi pe nimic anume. Respiră odată normal. Acum, la următoarea respirație, încearcă să inspiri puțin mai lent decât de obicei. Nu forța. Pur și simplu, lasă aerul să intre mai rar. Ține o clipă și expiră lent, mai lent decât ai inspirat. Și acum, în timp ce expiri, spune-ți intern un singur lucru. Un singur lucru, clar, cu toată atenția ta. Sunt treaz, sunt prezent. Știu ce vreau să fac azi dimineață. Poate suna ciudat la prima vedere, dar Muyu Chun și tradiția pe care o reprezintă el pune un accent deosebit pe ceva ce filosofia chineză numește intenție conștientă. Ideea că mintea care nu are o intenție clară este o minte vulnerabilă la distrageri, la uitare, la acel sentiment neplăcut de confuzie cu care unii dintre noi ne trezim dimineața. Nu este magie, este mai simplu de atât. Atunci când îți formulezi conștient o intenție, când îți spui clar ce vrei să faci, creierul tău are un punct de ancorare, ceva la care să se întoarcă, chiar și atunci când treci printr-un prag, chiar și atunci când atenția ți se împrăștie. Oprește-te o clipă acum. Ce observi? Poate un pic mai multă claritate, poate nimic special. Și este în regulă. Fiecare minte este diferită și fiecare zi este diferită. Dar vreau să mergem mai departe, pentru că există ceva și mai concret pe care îl poți face. Gândește-te la momentul în care te trezești dimineața. Cele 5-10 minute între momentul în care deschizi ochii și momentul în care ridici primul pahar cu apă sau pui primul pas spre baie, acelea sunt, neurologic vorbind, un moment extrem de special. Creierul tău iese din somnul profund. Cortexul prefrontal, zona responsabilă de planificare, de atenție, de memorie de lucru, se reactivează mai lent decât restul creierului. E ca un motor rece care intră treptat în ritm. Nu poți forța motorul să fie imediat la temperatura de lucru, dar poți face ceva pentru a ajuta procesul. Și aici vine o practică pe care tradiția Qigongului o cunoaște de secole și pe care cercetările moderne o confirmă, cel puțin parțial. Înainte să te ridici din pat sau imediat ce ai pus picioarele pe podea, dedică 30 de secunde la un exercițiu simplu. 1. Nu 5, nu 10. 1. Iată ce-ți propun. Stai pe marginea patului, cu tălpile pe podea. Sau stai în pat dacă este mai confortabil. Pune o mână pe abdomen, undeva între buric și piept. Respiră lent. Lasă mâna să se ridice când inspiri, să coboare când expiri. Și simultan cu respirația, spune-ți în gând sau cu voce tare, dacă ești singur, un singur plan. O singură intenție pentru dimineața ta. De exemplu, mă duc în bucătărie să fac cafeaua. Atât. Simplu. Motivul pentru care funcționează este și simplu și interesant în același timp. Atunci când combini o respirație lentă cu o intenție verbalizată, creierul tău face ceva diferit față de atunci când te ridici imediat și pleci în direcții multiple simultan. Atenția ta se ancorează. Ai un fir pe care să-l urmezi. Studiile despre Qigong și funcția cognitivă la persoanele de peste 60 de ani, inclusiv un studiu publicat în revista Frontiers of Psychology, desfășurat pe parcursul unui an întreg cu adulți chinezi cu vârste cuprinse între 60 și 80 de ani, arată că practicile regulate de mișcare mindfulness, combinate cu atenție concentrată, sunt asociate cu performanțe mai bune la teste de memorie și atenție. Nu este o vindecare, dar este un semnal că felul în care ne antrenăm mintea în fiecare zi contează. Muyu Chun însuși, la vârsta lui de peste 75 de ani, vorbește despre importanța de a practica atunci când simți că vrei să o faci, nu forțat,
nu mecanic, ci cu o energie autentică. El spune că momentul potrivit pentru practică este momentul în care simți că vrei să te miști, că vrei să fii prezent. Dimineața, pentru mulți oameni de după 60 de ani, este exact un astfel de moment. Corpul se trezește, mintea se trezește. Și dacă dai atenție acestor câteva minute, în loc să le lași să treacă în grabă sau în confuzie, faci ceva cu adevărat prețios pentru creierul tău. Acum vreau să-ți spun și greșeala cea mai comună pe care o fac oamenii când se gândesc la memoria lor după 60 de ani. Mulți oameni, când observă că uită mai des, fac un lucru care pare logic, dar care de fapt înrăutățește lucrurile, se supraîncarcă, scriu liste lungi, fac planuri complicate, se trezesc dimineața și încearcă să țină minte 10 lucruri simultan. Apelează la efort pur, la tensiune mentală. Și tocmai când atenția este împărțită între prea multe lucruri, când creierul lucrează prea mult în același timp, efectul pragului devine mai puternic. Uiți mai ușor. Soluția nu este să forțezi mai mult. Soluția este să simplifici. O singură intenție la un moment dat. Un singur pas. Un singur prag traversat cu atenție. Mu Chun are o vorbă care se traduce aproximativ astfel: omul care vrea să facă totul deodată nu face nimic bine. Aceasta nu este filosofie înaltă. Este o observație despre cum funcționează mintea umană, la orice vârstă, dar mai ales după 60 de ani, când creierul nu mai are aceeași viteză de procesare multiplă ca la 30 de ani. Și asta nu este o pierdere, este o schimbare. O schimbare cu care poți lucra, dacă înveți să o respecti. Deci, să recapitulăm ce putem face în mod concret. Prima practică. Înainte să te ridici din pat sau imediat ce ai pus picioarele pe podea, dedică 30 de secunde la o respirație lentă, cu o singură intenție verbalizată pentru dimineața ta. Nu 10 planuri. 1. A doua practică. Când știi că urmează să treci dintr-o cameră în alta pentru a lua sau a face ceva specific, spune-ți în gând acel lucru exact înainte de a traversa pragul. Sună elementar, dar cercetările de la Universitatea Notre Dame arată că tocmai aceasta este strategia care funcționează. Să menții activ în minte scopul chiar în momentul tranziției, nu să-l lași să se evapore în automatism. A treia practică. Nu te lupta cu momentele de uitare. Întoarce-te, literalmente. Mergi înapoi în camera din care ai plecat. De multe ori, contextul inițial, locul, obiectele, ambianta, reactivează amintirea. Nu este o slăbiciune. Este felul în care memoria spațială funcționează. Poți face toate acestea fără nicio echipament, fără niciun cost, fără să schimbi nimic major în rutina ta. Le poți începe mâine dimineață. Și acum aș vrea să-ți spun un lucru care mi se pare esențial. Nu este vorba despre a-ți recupera memoria de la 20 de ani. Nu este despre a deveni din nou persoana care ținea minte telefoane din memorie sau care nu pierdea niciodată un detaliu. Este despre ceva mai important decât atât. Este despre a rămâne prezent în propria ta viață. A intra în bucătărie și a-ți aminti de ce ai intrat. A merge la magazin și a-ți aminti ce trebuia să cumperi. A-ți aminti numele nepoatei tale atunci când o prezinți unei vecine. A putea urmări o conversație fără să pierzi firul. Acelea sunt lucrurile care contează cu adevărat. Acelea sunt lucrurile care îți permit să rămâi independent, prezent și activ în propriile tale zile. La 30 de ani, să faci toate astea pare banal. La 60 și ceva, fiecare astfel de moment devine, fără să vrei, mai prețios. Nu pentru că devine dificil, ci pentru că înveți să-i dai valoarea pe care o merita dintotdeauna. Mu Chun, la 75 de ani, continuă să predea, să călătorească, să practice în fiecare dimineață. Nu pentru că are o memorie excepțională, ci pentru că a înțeles ceva simplu de tot. Modul în care îți începi fiecare zi pregătește felul în care mintea ta va funcționa în acea zi. Dimineața ta contează. Cele 5 minute de după trezire contează. Nu le lăsa să treacă în grabă. Dacă ai peste 60 de ani, spune-mi în comentarii. Ai observat că uiți mai des când ești grăbit?
Sau cu gândul la mai multe lucruri simultan? Sau ți s-a întâmplat să te întorci în camera din care ai plecat și să îți amintești imediat? Sunt curios cum se manifestă asta în viața ta de zi cu zi. Și dacă această explicație ți s-a părut utilă, dacă ai înțeles ceva nou astăzi despre felul în care funcționează mintea ta, îi poți da mai departe cuiva drag. Un prieten, o soră, un vecin care poate că trece prin aceleași momente și care nu știe că există o explicație și că există ceva simplu de făcut. Data viitoare când te ridici de pe scaun, observă ceva mic, dar interesant. Merge mâna ta automat spre brațul scaunului înainte să te ridici? Și dacă da, de ce crezi că se întâmplă asta? Poate nu este doar obișnuință. Poate că există ceva pe care corpul tău știe în mod instinctiv și pe care mintea ta nu l-a observat încă. Vom vorbi despre asta data viitoare.